pentru câteva, nu știu, zeci de minute sau ore sau cât vreți să stați aici să vă pierdeți pe alei, uiți că ești în România, uiți complet că ești în România. Partea bună e că aici poți să intri chiar sub cascadă. Ia uitați cum arată. Ce faci, Vlad? Salutare tuturor! De aici din benzinărie. Cum ești? La cafeaua? Am luat o cafea că nu am apucat acasă. Auzi un motor. Ne scuzați pentru sunet. Noi am pornit din nou la drum pentru că astăzi vrem să vizităm două obiective foarte, foarte frumoase din județul Hunedoara. și ne-am pus ghiozdanele, nu valizele, în mașină și ne îndreptăm către primul loc. Sunt niște băi romane. Și le aveam pe listă de mult timp și uite că a venit și rândul lor. Da, și sunt foarte, foarte frumoase și interesante. Așa am auzit și așa am văzut și așa am citit. Dar deci, o să vedem la fața locului, nu? Ești pregătită? Foarte pregătită. Astăzi suntem 4, noi 3, dar și prietenul nostru Leo, care a venit din Austria până în România și l-am luat cu noi într-o excursie. Unde e? La mașină. L-am pierdut, o că mergeți și acolo, dar a dispărut. Hai, ne punem în mișcare, că e foarte, foarte aglomerat. Ieșirea din Cluj, coada până încolo spre Florești și până la intrarea pe autostradă, tot așa aglomerat am văzut că e. Da. Și ne vedem de pe drum. 2 ore teoretic până acolo. La cum văd traficul, probabil 2 ore și. Hai, începem aventura de astăzi. Așa arată parcarea hotelului Vacanță. Andreea, te gândeai vreodată că există un hotel care se numește Vacanță? Nu. Dar uite. Eu am rămas surprins de cum arată stațiunea Gioagiu Băi. Da. Și avem o mare dilemă, tot drumul am povestit așa. Eu zic Gioagiu Băi, Andreea zice Gioagiu Băi. Deci cum e corect? Că nu mai știu. Avem varianta A lui Vlad, Gioagiu Băi, și varianta B a Andrei, Gioagiu Băi, cu accentul pe ultima slabă. Total alt accent. Nu știu, eu zic că varianta mea e corectă. Fiecare zice că varianta lui e corectă, dar... O să vedem. Așa spuneți-ne cu care credeți voi că e varianta corectă sau dacă știți sigur 100% care e varianta corectă. Da, așa vreau să vă arăt parcarea. Pe acolo frumos se intră de la drumul principal și am reușit să parcăm aici. Sunt o grămadă de locuri. Pentru a parca aici am plătit o taxă de 5 lei. Foarte, foarte ok. Și o luăm la pas pentru că noi vrem să vizităm astăzi Băile pentru romane. prima dată, da, băile romane. Am văzut niște poze incredibile de acolo și suntem foarte, foarte curioși cum arată. Și încă o chestie, chiar aici la intrare în parcare, uitați, este un punct smurd cu un container și uitați, tot timpul este o ambulanță care stă aici. Și acolo în față, Andreea, ai văzut? După gard? Da, după gard, acolo sus, mai este un complex termal. E și strand acolo, practic. Se numește, dacă m-am văzut eu bine, Complex Termal Băile Romane, chiar așa se numește, da. Oricum vrem să ajungem, dăm o tură de stațiune și acolo în centru, că nu mă așteptam să fie atât de mare stațiunea și vă zicem și cum arată complexul de acolo. Ce ai văzut? Ce ai văzut frumos? Toate frumoase. Piramide? Pietre? Tot felul. Ia ce tare e asta! Wow! Mamă! Da. Așa-s pietrele astea aici? Da, foarte tare. Și Dar de aici, din Gioagiu Băi? De la Maramureș. Dar cum e corect? Gioagiu Băi sau Gioagiu? Gioagiu, nu? Andreea, avem prima validare că varianta mea e corectă. Noi tot drumul ziceam, pare cum e corect. Da, mai mare. Este și Gioagiu, cum zice doamna, dar e mai încolo, la Miruna. Ok. Deci amândoi avem dreptate, nu te mai... În felul nostru amândoi avem dreptate. Foarte tare astea. Și ăsta e de masaj? Pentru față, da. Pentru față ăsta? Ce fain, n-am mai văzut tipul ăsta de artizanat. Deci uite, suntem surprinși. Chiar de aici la intrare. Hai să mai stăm să ne uităm un pic pe aici. Hai că lăsăm aici și când coborâm, luăm un... Da, tu arunci un ochi acum? Da. Bine. Uite și globul fermecat. Aici, dacă îl atingi așa, îți prezice viitorul. Ce ți-ai luat? Mi-am cumpărat brățară. Să văd. Hai că arată bine. Nu aia de sus, asta, nu? Da, e foarte drăguț. Cât costă așa o brățară aici în Gioagiu Băi? 15 lei. Cinstit. Chiar foarte ok. Salut, Leo! Salut! Cum ți se pare în Gioagiu Băi până acum? E foarte drăguț.
temperatură perfectă, așa în munte, liniște, foarte Deci îți place. Da. Și tu ce ți-ai luat? Eu mi-am luat și brățări și pandante și tot felul de Tot felul. Deci e ofertant aici, nu? Ai găsit ce vroiai. Revenim cu o informație, chiar acolo în față avem complex turistic Băile Daco-Romane. Ăsta vă ziceam că e foarte mare și îl vedeam noi pe partea cealaltă, dar am venit frumos pe jos. Și aici avem primul indicator cu termele romane sau Băile Romane și trebuie să o luăm frumos pe aici. Hai, ești pregătită? Foarte ușor am găsit, e chiar în centrul stațiunii. Mă așteptam... unde e cea mai multă agitație, așa. Da, unde e toată energia. Aici mă așteptam să avem mult mai mult de mers pe jos, dar nu. Ce vrei să se pare locul până acum. Mi se pare ok, are energie bună. Da. Hai, să vedem pe unde se face intrarea. Perimetru de protecție, SC Germisara SA. Probabil de aici și extrag apa. Se pare că ăștia SC Germisara au un hotel. Sau poate, Da, asta știam și eu. poate de aici extrag apa și duc acolo, Uite. la Băi, la complex turistic. Și gata, aici e intrarea. Uite, mă gândeam că o să plătim ceva bilet de intrare, dar nu. Gratuită. Germisara, complex termal roman și e sit arheologic și de aici începe aventura noastră să descoperim acest loc. Așa să vă imaginați că tot locul acesta datează de pe vremea dacilor și a romanilor. Deci cred că are, nu știu, circa 2000 de ani Da, vechime. are 2 milenii. Exact. La un moment dat a fost folosit și era considerat ca o stațiune cu băi de lux pe vremea dacilor și a romanilor. După ce au fost descoperite și au văzut că apa de aici are puteri Proprietăți, vindecătoare, să zicem așa, ceva miraculos, le-au transformat în niște băi de lux, adică nu Exact. oricine avea acces aici, și noi pe acolo. Și după, la un moment dat, au rămas așa de izbeliște. S-a construit peste ce construiseră dacii și romani și au început să se descopere din nou la un moment dat. Uite, ca o paranteză aici, parcă e un mic bazin. Dacă te uiți așa, vezi, săpat Da. în stâncă, se vede că asta e efectiv stâncă și ce o plită. O săpat așa aia ce dreaptă aici și probabil era un mic bazin cu apă. Stăteai aici și puneai picioarele, băgai tot în apă, nu-mi dau seama exact. Hai să mergem, știi că era organizată pe două niveluri. Era partea de suprateran și partea de subteran, ce era săpat în stâncă și Bă, ce tare! făceau accesul prin tuneluri, prin stâncile astea de calcar, cred că sunt, nu? Mamă, da, un fel de Ce travers tare! calcar. Bă, ce tare! Hai, ce bine pe aici, că e umbră așa. E umbră și super răcoare. Hai să vedem, să ajungem în punctul ăla maxim de interes. Doriți să vizitați 2 lei? Hai, intrați. Vezi că e ca o poartă. Wow! Mamă, ce tare e! Hai, ce bine e aici! Hai, ține tu ca să pot să cobor și eu. Wow. Deci e foarte tare aici. Stați că trebuie să avem grijă. Așa. Ce tare. Wow. Hai. Asta era centru, practic, Punctul principal. punctul principal. Că asta a fost și primul bazin pe care l-au descoperit. Ei, pe acolo am intrat și noi. Și se vede chiar deasupra. Ce tare! Și aici? Asta duce undeva? Este un tunel roman. Wow. Aveau un fel de legături făcute. Și pe acolo. Da, aici nu cred că duce nicăieri, e Aici, înfundat. Nu, era un tunel, dar e zidit. Da, Vezi? da, Nu mai da. este nimic. Și aici? Stai un pic. Unde? Oh, Atât, până acolo, nu? da. Dar aici nu e zidit, pur și simplu se oprește. Aha. Dar aici nu e așa, mi se Dar vezi pare. cum și-au făcut sistemul ăsta de extragere a apelor din bazinul central de acolo și își trăgeau probabil în alte bazine unde mai erau. Probabil Da. acolo e ceva izvor. Hai pe aici. Mie chiar mi se pare spectaculos, sincer. Că avem chestii de genul ăsta în România, foarte tare mi se pare. Haideți să vedem care este perspectiva și de deasupra, pentru că da, ne putem plimba și deasupra acestui loc. Ia uitați cum arată. Wow! Și aici se văd urme, anumite construcții care au fost. Uitați, de exemplu, aici în față sunt niște ziduri făcute așa din piatră. Era o arhitectură specifică
daco-roman. Aici se vede efectiv ca un stâlp. Probabil aici era tot așa un fel de poartă. Iar asta chiar e evident, evident. Ceva de genul ăsta îmi imaginez eu. Și în rest, peste tot doar stânci, aici e ca un șanț. Ia uitați, asta e, probabil pe aici captau apa și era un șanț. Băile daco-romane au o vechime de peste 2000 de ani, iar pe vremea Imperiului Roman, Giagiul Băi se numea Germisara. Acesta este un nume dacic care înseamnă izvor cald. Mai mult ca sigur, și strămoșii daci apreciau efectele curative ale izvoarelor. Ulterior, romanii au creat aici o așezare de lux pentru personalitățile vremii. La ruinele băilor daco-romane s-au găsit în timpul săpăturilor efectuate diverse altare, plăcuțe votive din aur și monede. Vizita noastră aici la băile romane sau la termele romane s-a terminat. Sincer, eu am rămas plăcut surprins. E frumos. Chiar e un loc total inedit și foarte fain așa și să-ți faci o poză așa mai instagramabilă. Plus că dacă vii aici nu trebuie să vii doar pentru asta, doar ca să vizitezi. Adică stațiunea oferă destul de mult. Așa. Da, poți să... ca în concediu. Exact, poți să stai în stațiune, să te duci și la băi, să faci cure sau cum se cheamă, să stai cu picioarele în apa asta vindecătoare. Noi am venit să vizităm, doar să vedem locul acesta și chiar ne-a plăcut foarte, foarte mult. Și acum mergem către al doilea obiectiv pe lista noastră de astăzi, care este cascada Clocota. Clocota, da, una dintre cele două cascade cu apă termală din România. Asta mi se pare din nou inedit, să vă dați seama, deci cascadă cu apă termală și tot aici în stațiune și avem de parcurs, am văzut o distanță doar de 450 de metri. În direcția aia mergem și noi. Hai, ce faci? Langoș. Andreea și-a luat un langoș de acolo, chiar când treceam noi și filmam la strand. Și am zis că eu nu vreau. Și așa bun a fost și așa bine arăta, încât m-am întors și mi-am luat și eu unul. E foarte bun. Cât ai dat pe el? Are cașcaval, deci tu ai dat 8 lei. Eu am dat 8 lei, da. Langoș cu cașcaval și eu la 5 metri mai încolo, 5 lei. Hai, 10 metri. Vezi. Și care e mai bun? Dar nu știu, era bun și atât, dar și bun și ăsta. Da? Da. Deci, aveți grijă că găsiți langoș și cu 8 și cu 5. Dacă ajungeți aici, voi alegeți. Asta e o nouă etapă în drumul nostru către cascadă. Am ieșit din Sătuc și mergem prin mica asta pădurice. Pe aici nu se poate ajunge cu mașina, ultima parcare era undeva în spate. Sunteți pregătiți? Ce frumos! Așa e de faină. Cred că sunt calcaroase stâncele astea pe sub apă pe acolo. Da, da. Foarte faină, mi se pare. Și mai este și în partea aia. Da. Deci acolo e o bucată de cascadă și aici e bucata cea mai mare pe care o putem vedea noi. Da, mergem și noi mai aproape. Nu mă așteptam. Nu, nici eu. Chiar o surpriză plăcută, foarte faină. Da, și miroase așa, sulf, nu? Da, da, sulf a fier. Da, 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 da. Partea bună e că aici poți să intri chiar sub cascadă. Foarte, foarte tare. Andreea a zis că stă cu puțin cu picioarele în apă, așa. Că dacă au puteri miraculoase, o să vedem ce se întâmplă. Dar e foarte tare locul ăsta. Deci oficial pot să-ți spun că asta este una dintre cele mai frumoase cascade pe care le-am văzut în ultima vreme. Și așa de bine mă simt după ce am stat un pic cu picioarele în apa aia răcoroasă. Andreea e mai curajoasă ca mine. Eu nu m-am băgat cu picioarele, dar m-am băgat așa cu papucii și să știți că m-am udat. Bine, de tot. Dar ce vreau să zic este că nu sunt deloc alunecoase pietrele de acolo din cascadă, deci cu încredere puteți păși pe ele. Deci e în siguranță totală și temperatura apei e perfectă. Ai stat în apă termală. Am zis că dacă aveam costum de baie pe mine, mă puneam acolo în fund și nu mă mai ridicam, cred că vreo jumătate de oră cel puțin. Am făcut și 2 poze faine, deci per total o experiență plăcută și de acolo din centrul stațiunii am făcut cam 15 minute, dar am mers așa liniștit cu Andreea însărcinată, vă dați seama. Și avem o veste. Andreea nu mai merge înapoi pe jos, așa că Vlad se face să aducă mașina. Ghinion, îți las GoPro, faci ce vrei. Mă duc după mașină. La revedere! Înghețata copilăriei, foarte, foarte bună. Deci, am recuperat pe Andreea. Andreea, poți tu camera aici? Da. Încercăm? Da. Am recuperat-o pe Andreea, l-am recuperat și pe Leo și am luat câte o înghețată să ne răcorim. Poc. Și plecăm, nu? Da, mergem către următoarea noastră destinație, care e cam la jumătate de oră, 40 de minute de aici. 40 de minute. Cele două obiective pe care vreau să le vedem aici în Giagiul Băi le-am bifat, ne-au plăcut. Exact. Așa că ne punem în mișcare din nou și mergem către satul Ban Potoc.
Ok. Vizităm o grădină tare, tare faină, Da. dar Vedeți acolo despre ce e vorba mai exact. Abia aștept să ajung pentru că am văzut poze și mi-a plăcut foarte mult în poze și sunt curioasă dacă o să fie exact ca cea în realitate, tu nu? să vedem. Plecăm. Bine, hai, la drum. Și aveți grijă foarte mare când veniți în Giurgiu, băi, pentru că străduțele de aici, marea lor majoritate, sunt cu sens unic, așa că aveți grijă. Să nu intrați pe interzis, că am văzut că poliția cam patrulează. Ce liniștit acum în centru? Că se dus lumea la masă. Toată lumea e la terasă sau la strand, la băi. Sau la somn. Și încă o chestie, ca să intri aici la băile Daco-Romane, complexul turistic acesta de aici, prețul unui bilet de intrare pentru adulți este de 30 de lei și am văzut la copii 25 de lei pe zi. Și 30 de lei pe zi? Cum se Nu pare? mi se pare mult. Nu știu cum e în interior exact. Așa, nu știu, dacă bănuiesc că ai ceva șezlong, nu? Sau nu știu. Da, probabil. Dacă prinzi, nu știu ce număr au, dar mi se pare decent. Mi se pare un preț ok. Dacă și condițiile în interior sunt în regulă. Oricum, foarte multă lume intra când am ajuns noi. Era coadă mare acolo la intrare, deci mă gândesc că merge pentru că e ok, nu? Ăla e principalul punct de atracție, toată lumea. Adică majoritatea care vin aici vor să vină pentru băile acestea. Noi am venit să vedem termele romane și cascada. Da, cascada asta foarte mult mi-a plăcut. Hai că ne-am lungit. Ne vedem de la Ban Potoc. Nu știu dacă știați, dar în România avem un mic colțișor de Italia. Dragilor, bine ați venit la Giardini di Zoe, un loc care a fost creat cu multă pasiune pentru frumos și pentru plante de către un italian pe numele lui Giovanni Salvatelli, care a venit în România cu scopul de a face afaceri, este un afacerist, dar s-a îndrăgostit de țara noastră și a rămas aici. El a pus bazele grădinilor pe care le vom vizita noi acum. Giardini di Zoe, așa cum spuneam, se numesc așa după numele nepoatei sale. Eu abia aștept să merg și să mă iau la pas locul, să văd cum arată și să descoperim împreună, nu? De acord cu tine, pentru că noi suntem deja aproape de intrare. Haideți să vă arăt un pic câteva repere tehnice. Pe acolo se face intrarea. Noi am găsit locul ăsta pe Google Maps, exact cum spunea Andreea, după denumirea Giardini di Zoe. Da, nu? Am zis bine? Giovanni. Așa, și după ce se intră pe acolo frumos pe poartă, este o parcare foarte mare acolo, iar dacă mașinile nu mai încap, au mai amenajat și aici una, tot așa destul de mare, și încă de la intrare se poate observa cum este amenajat acest loc, pentru că și aleea către grădină nu e o alee așa simplă prin iarbă, să zic. Cum să fie. Totul e aranjat. Pe aici frumos așa un pietriș, acolo avem un trotuar, aici sunt copăcei pe partea stângă și la fel aici pe partea dreaptă niște copaci, dar nu știu, sunt foarte interesanți, toți sunt la fel, sunt de aceeași mărime, deci au fost plantați fix în aceeași perioadă și au crescut așa frumos. Am intrat oficial, intrarea principală aici. Am plătit pentru un bilet 10 lei de persoană și mergem să explorăm. Și vreau să vă zic încă de aici, de la intrare, că toate plantele, cum le vedeți așa în forma lor de astăzi, și toate obiectele pe care le întâlnim aici în grădină au o poveste. În anul 2003, domnul Giovanni a început singur să amenajeze această grădină, fără să aibă niciun studiu de peisagistică. Așa cum spuneam la început, doar pasiunea pentru frumos și pentru plante. Și toate obiectele pe care le vedem, coloanele, vasele, fântânile pe care o să le întâlnim, au fost aduse din Italia, au fost cumpărate la licitație de acolo și recondiționate aici de un artist local. Priviți ce frumos se vede. Noi ne-am oprit un pic la umbră că bate soarele incredibil de tare. Acolo în spate locuiește chiar domnul Giovanni. Villa Vinci se numește clădirea. La un moment dat era spațiu care se putea închiria, dar de câțiva ani nu mai închiriază. Și chiar acolo lângă este și un loc de unde îți poți cumpăra ceva băutură răcoritoare. Nu alcoolice. Nu. Apă, suc, limonadă. Răcoritoare. Și în spatele tău, Vlad, e o frumusețe de nedescris. Deci totul e făcut super cu atâta frumos. eleganță și cu atâta bun gust.
Personal e cea mai frumoasă grădină în care am fost vreodată. Te Și nu simți aștepți, așa... că e așa într-un mic sat, adică e în câmp de fapt. Da. Și în jur porumb și alte cele, da, cum cultivăm noi în România și omul acesta a cumpărat o bucată atât de mare de pământ și a făcut o grădină atât de impresionantă. Zici că ești undeva în Italia, în Toscana. Asta vreau să zic și eu, am impresia că incredibil. imediat vine un prinț din familia de medici să-și întrețină aici grădina. Da, poate Dacă ești într-o reușesc poveste. să ridic puțin drona, pentru că în Gioagi, băi, am avut probleme, era să o pierdem. Și aici Ți-ai ar fi pierdut fain. îndemânarea. Dar nu știu, nu se mai conectează la maneta aia și am controlat-o de pe telefon și a pierdut conexiunea. Aici poate prind un pic să luăm așa. Da, Aleea asta stai din că față. asta e numai începutul, n-am mers prea mult, am mers așa un pic de acolo, de la copacii aia înalți până aici, așa, ne-am oprit la umbră. Asta e prima pauză. Cred că am făcut undeva doar 20% din tot ce oferă spațiul acesta. Da, avem foarte mult de făcut în spatele nostru, Hai. așa de urcat și frumos. după aia o să urcăm. Exact. Hai, Andreea, fă-ți curaj, du-te acolo în tablou. Vă ziceam că e făcut cu mult bun gust și așa, nu știu, mi se pare că sunt doar elemente premium. Asta mie mi se pare a fi o marmură, aici e o ramă și asta e la fel o marmură specială, e efectiv ca un tablou. Nu știu dacă tu ai auzit, Vlad, când am povestit, nu știu dacă ai auzit, că toate elementele din grădină au fost cumpărate la licitație în Italia Wow. și au fost recondiționate aici, de un artist local. Da? Deci toate vazele astea pe care le întâlnim, Alea toate albe. obiectele decorative, fântânile inclusiv. Dar asta mi se pare, stai să ia ieși tu puțin, ia uitați. Ca un tablou. Da, am luat-o din nou la pas și mergem către căsuța proprietarului și apoi acea mică terasă de acolo din spate. Uite și vasul ăsta, Andrei. Da, toate sunt... Foarte frumos. Da, deci pentru câteva, nu știu, zeci de minute sau ore sau cât vreți să stați aici să vă pierdeți pe alei, uiți că ești în România, uiți complet că ești în România. Doar că ești E fascinant, în Italia. așa. Da. Deci domnul a reușit să aducă Italia în Ban Potoc, aici în județul Hunedoara. Chiar aici, lângă căsuță, este o mică cafenea cu o terasă afară, frumos amenajată și foarte bine că e umbră. Și au băuturi răcoritoare, inclusiv limonadă înghețată. Iar așa o limonadă aici în grădină costă 12 lei, o Coca-Cola 5 lei și o Fanta tot 5 lei, deci nu sunt prețuri exagerat de mari, chiar dacă nu ai de unde să-ți iei din altă parte, doar din locul acesta. Tu ce faci? Ești foarte concentrată. Un obiectiv. Faci niște setări? Da, E bine să stai la umbră? foarte bine. Da, stăm aici frumos la umbră, ne bucurăm de acest loc și numai bine că ne și răcorim puțin. Pauza noastră de hidratare s-a terminat și limonada a fost foarte, foarte bună și am băut pentru prima dată o Fanta șocată. E șocată, dar e socată, foarte bună și ne place atât de mult aici că vrem să stăm o zi întreagă. Foarte, foarte frumos. Poate te cazezi aici, ce-mi imaginam. Unde? Uite în spate, La căsuță, Da, acolo în spate? da. A fost interesant. Faine, de-asta să răduci toate dimineața, să descurci că ești în grădină. Ar fi fost o experiență completă să stai aici în grădinile acestea care sunt cu totul deosebite. Eu nu mă mai satur să le filmez. Așa, și avem o veste. Da? La mulți ani! Ieri am împlinit 5 ani de căsătorie! Iuhu! High five! Cum e? High five! High five! 5! Pe high five povesteam noi când eram tineri. Anul trecut, când am Bun. împlinit 4 ani, eram la Colibița. Ah, da. Și anul ăsta a făcut 5 ani de la căsătorie. Și am venit aici în Te grădina iubesc. asta. Așa, un pupic și am venit aici, în locul ăsta deosebit, să sărbătorim. Și următorul nostru punct pe listă este zona de sus. Suntem pe cea mai de sus alee de aici din grădină și ne uitam ce frumos se vede în partea de jos și ne-am dat seama că noi în entuziasmul și feria cu care am intrat în locul ăsta, nici n-am observat că dincolo de peluzia asta cu fântânile, partea cealaltă după, mai este încă o parte a grădinii pe care n-am vizitat-o. Așa că o să coborâm să reparăm această eroare de calcul. Dar am zis că mergem până în capăt pe alee.
Eu nu știu dacă avem în România o grădină care să zici că e grădină botanică amenajată, care să fie mai frumoasă decât aceasta. Eu n-am văzut până acum. Nu știu, mi se pare deosebită. Poate și pentru că ne place nouă Italia foarte mult. Citeam că adevărata provocare pentru domnul Giovanni a fost să găsească soiurile potrivite care să se adapteze la clima și la solul de aici din România, pentru că el a vrut să ducă cât mai mult spre grădinile italienești, cu plantele care cresc acolo și amenajările specifice. Și atunci a fost destul de greu să găsească cele mai bune variante pentru solul și temperaturile de aici din țară. GoPro-ul se adaptează, zise Andreea, pentru că acum avem ba soare, ba umbră. Și cum e? Foarte, foarte frumos. Vizita noastră aici la grădini s-a încheiat și plecăm mai bogați și plecăm plăcut surprinși de ce am găsit. Da, și mai relaxați și parcă așa mai Plutești, bucuroși. ești foarte zen. Da, deci chiar un loc incredibil. Da, Vă vreau recomandăm să zic cu și tot eu. dragul, dacă ajungeți în județul Hunedoara și nu numai, dacă vreți să veniți să vizitați, puneți pe lista voastră pentru că e un loc cu adevărat special. Da, și ca idee, citiți povestea locului înainte să ajungeți să-l vizitați, pentru că așa o să vi se pară și mai impresionant. Și, deci, concluzionând ziua de astăzi, o excursie frumoasă de o zi și la Gioagiu Băi sau Gioagiu, cum ar zice cineva, și aici la grădină. Dacă v-a plăcut și vouă acest video, noi vă așteptăm cu un like și, bineînțeles, ne auzim jos în comentarii, m-am încurcat. Da, iar dacă nu v-ați abonat deja la canalul nostru, puteți să o faceți. Apăsați butonul abonează-te sau subscribe. Perfect, și ne vedem în vlogul următor, adică duminica viitoare. Până atunci, de aici din Ban Potoc, aveți grijă de voi și fiți întotdeauna Cei mai veseli! pa, pa!